din programul Magicianului Augustin, pe care dacă l-ați gustat sau l-ați dezgustat, puteți să dați un like pe Facebook. Dacă nu v-a plăcut, rugați un prieten să dea un like pe Facebook. Puțin mai în spate să am loc aici, că am nevoie de aer, așa? Mulțumesc foarte mult! Muzică și... o mai de magie.